Vedem avariat, dar nu prea, pentru că este doar sânge, nu este ceva legat de, știu eu, vreo deplasare a nasului, este ceva obișnuit în luptă. Cere un timp de respiro la 30 de secunde după lovitura recepționată. Cred că a fost ceva... Sigur, a fost o lovitură nepermisă acolo, dar au trecut 30 de secunde deja de la acel moment. Ar fi trebuit să ceară acest moment de respiro atunci. Se uzitează, este regulamentar să îți iei un timp. Se reia meciul. Marinescu nu stă pe gânduri, nu vrea să bată palma cu... Nu stă, dar din păcate se duce fără gard de la cap, se duce haotic, se duce cu niște elicoptere și o lovitură norocoasă a justițiarului poate să-și atingă ținta. L-am văzut că, în special cu piciorul, a lovit foarte tare. La brațe nu se mișcă la fel de bine justițiarul de Berceni. Și mi se pare că a obosit justițiarul. Păi, la loviturile cu care l-a